Că lângă dulap. Du-te. Nu. Haide, tata, te rog, ajută-mă. Ajută-mă. Vrei să sar și eu? Tot n-ajung. Tu ajungi dacă te ridic. Opa, așa. Fața. Vezi Bila? O vezi Bila? 1, 2, 3, 4. Ai văzut-o? Mai este o bilă? Mai este o bilă? Da. Ce bilă? Asta. Vede. Nu-i verde. Ce bilă e acolo? Apa. Asta e apaciu. E sigură? Da. Vrei să o iei? Nu. Opa. Da. O vezi bila? Da, văd. Ai prins-o? Apis. Ești sigură? Bravo! Bravo! Bate Ciciu!